cât de sugestivă și în acord cu tematica noastră a fost și această scenetă pe care am văzut-o prin copiii Sfinților. Domnul să-i binecuvinteze și pe dumneavoastră de asemenea și toată adunarea. Voi citi un loc în Sfânta Scriptură din a doua epistolă a Apostolului Petru, din capitolul 1. Simon Petru, rob și apostol al lui Iisus Hristos, către cei ce au căpătat o credință de același preț cu a noastră, prin dreptatea Dumnezeului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos, harul și pacea să vă fie înmulțite prin cunoașterea lui Dumnezeu și a Domnului nostru Iisus Hristos. Dumnezeiasca lui putere ne-a dăruit tot ce privește viața și evlavia, prin cunoașterea celui ce ne-a chemat, prin slava și puterea lui, prin care ne-a dat făgăduințele lui nespus de mari și scumpe, ca prin ele să vă faceți părtași firii dumnezeiești, după ce a sfârșit de stricăciunea care este în lume prin pofte. De aceea dați-vă și voi toate silințele, ca să uniți cu credința voastră fapta, cu fapta cunoștința, cu cunoștința înfrânarea, cu înfrânarea răbdarea, cu răbdarea evlavia, cu evlavia dragostea de frați, cu dragostea de frați iubirea de oameni. Căci dacă aveți din meșug aceste lucruri în voi, ele nu vă vor lăsa să fiți nici leneși, nici roditori în ce privește deplina cunoștință a Domnului nostru Iisus Hristos. Dar cine nu are aceste lucruri este or, umblă cu ochii închiși și a uitat că a fost curățit de vechile lui păcate. De aceea, fraților, căutați cu atât mai mult să vă întăriți chemarea și alegerea voastră. Căci dacă faceți așa, că dacă faceți lucrul acesta, nu veți aluneca niciodată. În adevăr, în tipul acesta, vi se va da din belșug intrare în împărăția veșnică a Domnului și Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Păi chiar dacă textul acesta nu conține cuvântul tematicii noastre veghere, m-am gândit totuși la vegherea în viața noastră de relație cu Domnul Iisus Hristos, cu Dumnezeu Tatăl, care reiese din cuvintele acestea pe care le-am citit în versetul 4. El ne-a dat făgăduințele lui nespus de mari și scumpe, ca prin ele să vă faceți părtași fiii dumnezeiești, după ce a sfârșit de stricăciunea care este în lume prin pofte. Părtași fiii dumnezeiești, adică împărtășie cu Dumnezeu, Creatorul. Împărtășie cu Dumnezeul Universului. Împărtășie cu Dumnezeirea. Cât efort și trudă de-a lungul istoriei ca oamenii să intre în relație cu Dumnezeirea. Să-L caute pe Dumnezeu și să-L găsească. Pe căile omenești este imposibil. A trebuit să ne se descopere Dumnezeu din cer. A trebuit să ne spună El, iată-mă. Altfel, în veci l-am fi căutat. Și am pierit cu toți, am pierit cu toții în locuința morților. Fără să descoperi vreodată pe acest Dumnezeu. Sfânt, desăvârșit, atotputernic, dar plin de îndurare. Față de noi oamenii, făptura căzută prin neascultare față de Dumnezeu. Cuvântul acesta, veghere, se spunea că înseamnă și să evaluezi la justa valoare ceea ce s-a încredințat. Așa este. Este o explicație bună. Așa cum reiese și din cuvântul pe care l-am citit. Că El ne-a dat credința, credința de un preț deosebit, asemenea cu apostolii, credința mântuitoare, împreună cu credința ne-a dat făgăduințele lui nespus de mari și scumpe, apoi spune că ne-a dăruit tot ce privește viața și evlavia, prin cunoașterea celui ce ne-a chemat, prin slava și puterea lui.
prin cunoașterea Domnului nostru Iisus Hristos. Ne-a dăruit tot ce privește viața și evlavia, adică puterea de a trăi o viață sfântă în relație cu Dumnezeu, pe măsura dorinței, pe măsura pretenției acestui Dumnezeu sfânt și desăvârșit, Dumnezeul slavei. Și aceasta prin Domnul nostru Iisus Hristos. După ce l-a pus bazele mântuirii noastre, a stabilit un temei atât de puternic pe măsura lui Dumnezeu. Pentru că este jertfa și sângele sfânt cu valoare infinită care au curs din trupul Domnului nostru Iisus Hristos. Am văzut în șine acea disproporție între, nu? Goliat și micuțul David. Fraților, această disproporție este uimitoare, este uluitoare în ceea ce privește puterea diavolului și noi, atomii, deși avem valoare înaintea lui Dumnezeu. Cum să biruim noi pe acest vrăjmaș care ne este superior? În capitolul 22 din Luca, iată, citim îi spune Domnul lui Simon, 22:31. Domnul a zis lui Simon, Domnul a zis, Simone, Satana a cerut să vă ceară în calgriul. Dar eu m-am rugat pentru tine ca să nu se piardă credința ta. Cât e valabil pentru fiecare dintre noi. Iosife, Vasile, Virginia, Horen, Satana a cerut să le ceară ca greul, să ne distrugă, dacă poate acum, să-mi ia Biblia din mână, să-mi ia cuvântul din inimă și să mă zdobească, să ne zdobească. Nu când ești în lume, și aici unde suntem. Tot timpul, în mod continuu, din Eden, de când a început și până când se va încheia istoria acestei omeniri. Satana vrea să ne distrugă. Dar Domnul Hristos este Cel ce ne protejează. Iată, îi spune lui Petru, nu-i protejează trupul, ființa. M-am rugat pentru tine să nu se piardă credința ta. Îi protejează credința. Îl echipează pe Petru prin credință și vedem după aceea că i-a echipat pe ucenici, pe credincioși. Ne echipează și pe noi. Ne-a dăruit tot ce privește viața și evlavia. Ca să putem rezista, cum am citit, în această lume, în mijlocul stricăciunii care este în lume, prin pofte, să putem rezista în mijlocul acestei stricăciuni care este în lume, prin pofte. Am văzut în momentul misionar cât de greu înaintează Împărăția lui Dumnezeu. Deși cuvântul spune, eu voi veni pe pământ în chip deplin și repede cuvântul meu. Nu, aceasta este în dimensiunea lui Dumnezeu. Dumnezeu cel veșnic. Noi suntem în timp. În timp. Trec ani, trec zeci de ani, sute de ani, mii de ani. Și încă planul mântuitor al lui Dumnezeu nu s-a împlinit. Nu s-a desăvârșit. Nu s-a finalizat. Domnul Iisus a adus jertfa și acum cheamă pe cei păcătoși la mântuire ca să-i desăvârșească, să-i sfințească, să-i se umple casă. Așa cum am citit în finalul acestui text din a doua Petru. În adevăr, în chipul acesta, vi se va da de belșug intrare în Împărăția veșnică a Domnului
și Mântuitorul nostru, Iisus Hristos. Nu era Petru evreu? Nu așteptau ei restabilirea împărăției lui Israel? O așteptau, da? Dar iată cum Dumnezeu comută acum perspectiva credinței din plan pământesc, în planul veșnic. La aceasta sunt înghemați. La împărăția veșnică a Domnului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Ne-a câștigat cu preț de sânge acest drept de a intra în împărăția lui veșnică. Vedem cât de activă este viața de credință. Cât de activă este viața de credință. Spune aici Apostolul, uniți cu credința voastră fapta. Dați-vă toate silințele să uniți cu credința voastră fapta cu fapta, cunoștința, înfrânarea, răbdarea, evlavia, dragostea de frate, iubirea de oameni. Și ni s-a dat putere, energie spirituală să facem lucrul acesta. Am fost dotați de Dumnezeu prin Domnul Hristos. Spune că acum sunt în inima noastră Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Singur n-am putea face nimic. Ce putea să facă micuțul David în fața lui Goliat? Ce putea să facă? Dar în numele Dumnezeului pe care tu l-ai oferit. Așa a spus David. Și s-a confruntat cu acest dușman. Să știți că noi ca oameni nu avem nicio șansă. Uitați-vă ce s-a întâmplat în Eden. În Eden. Deși omul a fost dotat cu atâta înțelepciune, Adam, să pune nume la tot ce a făcut Dumnezeu. A priceput așa de bine interdicția. Pe de o parte, în caz din tot spune pomii din grădină. Tot ce privește libertatea pentru a se despăta, i-a fost pusă la Dumnezeu. Cu o singură interdicție. O interdicție sub amenințarea pedepsei cu moartea. Și tocmai acolo s-a repezit. Pentru că a venit cel rău. Aducând în față ce? Binele și rău, această combinație. Nu era decât bine. Decât bine, așa a spus Dumnezeu. Și a văzut că toate erau foarte bune. Dacă Adam asculta de Dumnezeu, asculta veghind de Dumnezeu, ar fi păstrat creația aceasta bună. Dar a intervenit păcatul. Noi nu știm exact și punctual originea și apariția răului în Universul lui Dumnezeu. Avem câteva perestre în Scriptură. Dar mă gândesc că s-a petrecut mult înainte de creație. De asemenea mă gândesc, Doamne, nu puteai să-L liniștești Tu pe cel rău cu suflarea gurii Tale, cu un cuvânt poruncitor al Tău. Tu, Dumnezeul infinit și vrăjmașul, deși un înger puternic. Dar ce era înaintea lui Dumnezeu? Și ce este acest înger puternic? Spune că la venirea Domnului îl va nimici prin suflarea gurii Lui. Numai că Dumnezeu a avut foamea. Să nimicească pe cel rău, nu prin forță. Și a ales o strategie, o metodă care pune în lumină cel mai bine slava lui Dumnezeu. Satan nu-L poate ataca direct pe Dumnezeu. Nu-L poate ataca direct pe Dumnezeu. A atacat însă creația lui Dumnezeu. Ne-a atacat pe noi oamenii. Și ne-a făcut pe noi oamenii vrăjmașii lui Dumnezeu. Și ne-a pus pe noi să luptăm împotriva lui Dumnezeu. Spre nimicirea noastră. Așa spune Scriptura. Suntem acum în relație cu Dumnezeu, dar nu a fost așa la început. Ne-a scos din țară de vrăjmași. Eram străini vrăjmași prin gândurile și prin faptele noastre rele. Și Dumnezeu ne-a mântuit. Și ne-a pus în relație cu El. Și acum? Acum vrea ca să înțelegem scopul și cauza acestui Dumnezeu slăvit. Împotrivindu-ne diavolului. Cuvântul merge până acolo că atunci când ne împotrivim diavolului prin credință, Dumnezeu îl face așternut al picioarelor noastre. Uitați ce spune la Romani, în capitolul 16. partea a doua. Mă bucur dar de voi și doresc să fiți înțelepți în ce privește binele,
și proști în ce privește răul. Dumnezeul păcii v-a zdrobit, încurând pe satana sub picioarele voastre. Să fim înțelepți în ce privește binele. Să alegem mereu binele și să respingem răul. Proști în ce privește răul. Să nu știm să-l facem. Să nu putem să-l facem. Să nu vrem să-l facem. Și atunci se întâmplă minunea. Diavolul este înfrânt. Când noi alegem să ascultăm de Dumnezeu, făcând ce este bine, biruiți răul prin bine. Și această alegere este continuu. Spunea că Dumnezeu a ales metoda aceasta să-l zdobească pe cel rău, să-l învingă pe cel rău, nu prin forță. Și prin această metodă a mântuirii, a întrupării Fiului lui Dumnezeu, a fost făcut mai prejos decât îngerii, Domnul Iisus Hristos, în trup de om l-a biruit pe cel rău. Și nu ne-a trasat aceleași jaloane în trupuri acum, ajutați de Domnul Hristos, ajutați de Duhul lui Dumnezeu, îl biruim pe cel rău. Să fim conștienți de a ne alătura acestei cauze a lui Dumnezeu, de a-l nimici în final pe cel rău, dar acum prin metoda aceasta a ascultării de Cuvântul Dumnezeu, ascultare și veghere, veghere și ascultare. Numai așa vrăjmașul totdeauna are de pierdut în relația cu un credincios al lui Dumnezeu. Credincios, credincioasă, copil, tânăr, bătrân, spune cuvântul, vă scriu tinerilor, pentru că cuvântul lui Dumnezeu este în voi și ați biruit pe cel rău. Tinerilor, părinților, noi toți cei credincioși, avem din partea lui Dumnezeu favoarea aceasta și răspunderea aceasta să biruim pe cel rău. El a biruit prin sângele mielului și prin cuvântul mărturisirilor în fiecare zi. Diavolul n-a obosit. Niciodată. Și nu va obosi. Ne va ataca continuu. Dar avem cu noi, cum spune cântarea, dar nu mă tem. Dar nu mă tem. Avem cu noi, cel ce este în noi este mai mare decât cel ce este în lume. Domnul Iisus Hristos. L-a biruit de plin. Prin moarte și înviere. Așa spune Scriptura în Evrei 2. A venit să nimicească pe cel ce are puterea morții, adică pe diavolul. Să-l nimicească pe diavolul. 1 Ioan 3:8 a venit să nimicească lucrările diavolului. Pe el ca persoană, lucrările lui, iată ce culoare ne deschide Domnul Hristos. Nu să ascultăm. Acum este un învins, dar încă mai mișcă. Și mai ales în lume din urmă, spune Scriptura, e mai evident, știm că mai are puțină vreme și caută să înșele pe copiii lui Dumnezeu. Când noi ne-am decis să mărturisim numele Domnului Hristos, să-i spunem că e Domnul meu, e Salvatorul meu, e Mântuitorul meu. Am declarat război celui rău. Lumea zace în cel rău. Dar cei credincioși au devenit împotrivitorii și vrăjmașii declarați ai celui rău. Altă dată am fost supuși. Mă gândesc, avem acum relații cu Dumnezeu, dar am întrerupt relația cu cel rău. Avem o relație doar cu Dumnezeu, numai cu Dumnezeu, numai cu Dumnezeu în fiecare zi? Sau mai avem relații? Relații și cu vechiul stăpân. Relații cu cel rău. Prin firea noastră păcătoasă. Spune Scriptura că Dumnezeu ne-a dat Duhul Lui ca să lupte în firea noastră pământească, să o învingă, ca să taie acest cap de păd al celui rău. Și să ne dea mereu energie, energie. Prin credință să-l biruim pe cel rău. Fraților și surorilor, ce răspundere avem? Noi am intrat într-o lucrare gata făcută. Vedem cât de greu înaintează Evanghelia. Ce răspundere avem noi? Am intrat într-o lucrare gata făcută, în tot confortul spiritual, am să vrea spune. Fără lupte, fără sacrificii, fără jertfe. Și cât de puțin ne achităm. Măcar să păstrăm ceea ce am primit. Măcar să păstrăm, așa cum spunea fratele Vasilică de definiția aceasta a vegherii, să evaluezi continuu la justa valoare ceea ce ai primit. Am primit tot ce privește viața și evlavia. Pe Domnul Hristos, viața Lui, caracterul Lui, evlavia, taina aceasta evlavie este acum în noi, în trupurile noastre. Noi asta e o minune. Lumea nu ne cunoaște, pentru că nu a cunoscut nici pe El. E o minune ca noi, în lumea aceasta de unde am fost scoși, înconjurat de cloaca aceasta de păcat,
Zice, stricăciunea care este numele prin, prin pofte. Totul să trăim, să trăim în sfințenie. Să reprezentăm cerul în ființele noastre, pe Dumnezeu în puritatea Lui, pe Domnul Hristos. Să ne ajute Dumnezeu. Să ne împlinim cu, cu scumpătate menirea. Că în, în chipul acesta spune că ni se va da intrare slobodă în împărăția Domnului și Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. A Lui să fie slavă acum și în veci. Amin. Amin.